Salut, acesta este Alexandru. El joacă în spectacolul Alice in Amazing World. Joacă unul dintre cei doi frați gemeni. Deci, Alexandru, ce te-a atras cel mult în personajul tău? Că este foarte haios. Este foarte haios și un pic stupid, dar asta și adaugă farmecul. Și are parte de multe trucuri, cum s-ar spune, în acest spectacol. Ce elemente de design, costume, decor te-au impresionat cel mult în acest spectacol? În primul rând mi-a impresionat costumul pălărierului. Da, este un costum, chiar aș spune extravagant, cu o pălărie mare și un make-up potrivit. Și așa de bine se potrivește mișcării lui scenice, că chiar când aveam o minută liberă în culise și îl admiram chiar tare. Ce te-a impresionat cel mult la personajul tău? Să vă spun cinstit,